Opțiunile tale fotbalistice nu erau până atunci lămurite? Adică de unde și până unde, Poli? Veneai din București, unde era floarea fotbalului românesc, vorba aceea. Și, mă rog, mai mult sau mai puțin. Că... Acum, o vreme, tata a încercat să mă câștige de cauza rapidismului. M-a dus să-mi arate ce înseamnă să ții cu rapidul și ce înseamnă rapidul, de fapt. Mi-a spus, te iau cu mine, cu niște prieteni tot rapidiști, să vedem un Rapid Sport Club Bacău, să vezi o demonstrație de fotbal. Și, ca să zic așa, și-au găsit Bacău, pentru că Bacău i-a bătut la București. Păi asta voiam să spun, că să nu fie meciul ăla, că am fost la meciul ăla. 1-0. Duțan, da. Erau oameni acolo, Nedel cu Rugiubeu, echipă bună, altfel, Ghiță. Și... proiectul a eșuat, evident. Eu l-am năcăjit pe tata și i-am spus că țin cu Steaua. M-a întrebat de ce și am spus filologii, care mai multe vocale. Sigur că era o prostie. Și de Poli m-am lipit pentru că îmi plăcea orașul, pentru că spunea ceva, pentru că ascultam mult Phoenix, pentru că îmi plăcea cum sună podul Michelangelo. Mi se părea ceva minunat. Și pentru că îmi exersasem deja pasiunea și priceperea atâta cât era bătând mingea la marginea Lugojului, fiind cel mai slab dintre toți cei de acolo. Serios. Eram cel mai bun la București, ăsta era paradoxul. La școală și cel mai slab acolo, pe gârlă. Deci acolo era un fel de Superligă. Da. Acolo aveam loc așa, cu mare îngăduință, pentru că eram răducul ăla mic care venea la unchi și la mătușa și hai să ne purtăm frumos cu el. În mod normal nu puteam fi titular. Și am jucat la Timișoara, lângă Stadionul Mare, pentru o echipă, o adunătură, de fapt, din Lugoj, o echipă de copii, cu o altă echipă care cred că se chemea Livezile. Și aia ne-au smintit cu bătaia. Dar eu am ținut minte stadionul și l-am și văzut, el arăta urât de tot, nu că acum ar arăta bine, acum are niște scaune decolorate. Atunci nu le avea nici pe astea. Dar mi-a plăcut tabela de marcaj, nu știu de ce, mi s-a părut mie mai interesantă decât cea de la București de pe 23 august, cum îi spunea stadionului pe vremuri. Da. Și așa s-a făcut lipitura cu Poli și după aia am suferit cu ei. Acum sufăr de la distanță și fragilizat de fragilizarea echipei, pentru că echipa abia a reușit să rămână în Liga a doua. Da, a fost baraj sau nu știu, au pierdut la baraj. Au pierdut de 2 ori la baraj. A picat nu știu ce echipă. Da. Sau a fost cu Clinceni și Gazmetan, amândouă sunt în faliment, amândouă se desfințează și atunci Poli, deși a pierdut de 2 ori barajul, ambele manșe, a reușit să rămână în Liga a doua. Perspectiva fiind în continuare sumbră, deși se tot agită ideea unei renaștere, a unor investitori serioși și fără cazieri, pentru că de ăștia cu cazieri avem destui. Așa s-a întâmplat. Dar am prins niște meciuri importante. Am prins Poli Atletico Madrid în 90. Da. E legendar meciul. Da. Mă rog, dubla cu Atletico. Dubla cu Atletico. Da, bine, eu am văzut meciul returul nu știu dacă cred că nu s-a dat la televizor. Și ăla cred că e rezultatul cel mai important. Mai e cel cu Celtic din 81, pe care n-am putut să-l văd că eram la un curs de marxism. Și când am marcat pe Tinișanu, eram cu un radio sub bancă și când am marcat pe Tinișanu, din greșeală l-am dat tare și m-a dat afară. Și am zis merit. Mai bine. Merit, da. Adică s-a și calificat Poli, pierduse cu 2-1 turul, am scăpat și mai repede de la marxism, deci era o dublă victorie. Ce vremuri, deci l-am prins jucând pe Dan Păltinișan, nu știu de ce îi se spunea atunci Păltinișan. Era... E Păltinișan, nu. E Păltinișan, nu. Acum e și numele stadionului. Da. Și el a început la Dinamo. Deci el a jucat la început la Dinamo. Da. Și pe urmă s-a dus la Timișoara, dar era unul dintre brandurile lui Poli, cum spunem acum. Da, el a marcat atunci cu Celtic, tata mare, așa îi se zicea, asta era porecla lui. Da, dar a fost o perioadă frumoasă, adică am fost la multe meciuri ale lui Poli. Și oricum Poli era acolo sus. Era sus, adică ținte că în 78 i-a deznodat 4-1 pe Steaua. Da.
meci splendid pe o Și ploaie sper că urâtă Steaua așa. a fost campionă. Mi se pare că da, mi se pare că da, dar în orice caz 4-1 cu Djukic introdus la cererea publicului, era unul dintre preferații tuturor, pentru că era driblangiu, era neserios, era boem și la Poli antrenor era Angelo Niculescu, exact opusul. Dar la 3-1 atât a strigat stadionul să intre Djukic încât a intrat. N-a jucat mult, a ratat o ocazie, a marcat un gol, i-a tras un șut în fundul unuia și nu știu dacă n-a luat roșu cumva, deci în 10 minute a rezolvat tot. Și de atunci e adevărat că l-am văzut rar. Da, dar era un jucător prizat, mi-aduc aminte că era foarte iubit la Timișoara. Da. Eu am și vorbit cu el acum câțiva ani, m-a sunat să-mi spună că pregătește o carte de memorii, dar nu știu ce s-a mai întâmplat, habar n-am. Le-a publicat, nu le-a publicat, a renunțat la gând, nu mai știu. Cum e un polist care locuiește, temporar în Ghencea, vis-a-vis de dușmanul de moarte? Am prins niște meciuri și acolo. Eu mă duceam la meciurile Steaua Poli și Dinamo Poli. Câteodată cu ghinion, câteodată cu noroc. Adică am prins niște 2-2-uri și pe Dinamo și pe Ghencea. Am prins un meci, cred că un 2-2 în care Costică Rădulescu, săracul antrenorul lui Poli, la un moment dat i-a schimbat pe Vlaicu și pe Rosenblum pentru că râdeau de Panaici, de nu mai știu cine era acolo și am impresia că se planificase un 2-2 și deci exista riscul să fie 2-3 și atunci... Omul a operat ce trebuia operat. Am prins un portar nebun la Poli, venit de la UTA, Mihai Jivan. De la UTA? Da. Păi acolo e o... Păi da, și Lărătăr a jucat și la Arad și la Timișoara. Da. Mă refer că acolo este ca Real Barça. Deci păi da, și ce de la Real la Barça n-au venit. Știi ce a pățit Figo? Deci... Știu ce a pățit, dar și Ronaldo, dacă nu mă înșel, a jucat la amândouă, și Laudrup și Luis Enrique, sunt atâția. Da, Jivan era un portar cascador care putea să-ți mănânce zilele dacă îl prindeai într-o zi bună și era adversar. Și am prins și meciuri catastrofă, 0-6 pe Dinamo, acel 1-8 de la Timișoara, Poli Steaua. Da. Când stadionul s-a cutremurat la golul marcat de Romică Buia din penalti, era 8-0. Și cânta tot stadionul. Da, a fost în Vinerea Mare meciul ăla și știu că la 8-0 Poli a avut penalti. Nu, toată lumea s-a bucurat isteric, firește că era jucată toată povestea și când a marcat Buia, am zis că pică stadionul. La haz de necaz a fost. Da, bineînțeles. Da. A fost un meci și cu niște semne de întrebare, dar mă rog, s-a dus.